Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce poftă am avut eu de foi de napolitane, umplute cu unt, lapte condensat și nucă măcinată. Acum am aici un pachet de unt, 250 de grame de unt. Îl mixez. Să fie la temperatura camerei, trebuie să fie. Acum punem laptele condensat. Eu am două cutii. Nu știu, nu fac reclamă, că de-aia nu vreau să fac reclame la firme, de unde s-au cumpărat, dar la magazinele mari. Deci lapte condensat pentru prăjituri. Eu pun două cutii ca să mă ajungă la pachetul ăsta mare. Dacă zahăr nu punem, că laptele condensat e foarte dulce și nu trebuie zahăr deloc la ăsta. Dacă n-ați folosit, care ați folosit, știți cât e de dulce ăsta. Așa. N-am din ăla caramelizat, am lapte condensat normal. Era bine dacă aveam din ăla caramelizat, dar să văd că eu mai am cremă caramel, care am făcut odată, la mine pe pagină găsiți cum am făcut caramelul. Și pot să amestec ca să aibă gust de caramel. Așa. Și acum mixăm. Puteți să puneți în loc de nucă, eu am aici 200 de grame de nucă măcinată, dar în loc de nucă puteți să puneți și nucă de cocos. Și acum am mixăm la viteză mică ca să nu ne sară nuca. Cea mai rapidă cremă pentru foi de napolitane. Hai să vedem. Eu am scos și caramelul ăsta. Am aici. Am scos la temperatura camerei, vedeți? Numai o să mi se mixeze mai greu, că nu am vrut să-l încălzesc. Că uitați, așa e. Nu am vrut să-l încălzesc, că atunci trebuia să stau să răcească. Așa îl mixeze mai greu, dar se mixează până dă de unt. Deci avem un vaining din ăsta de cremă. Asta când
vrei o prăjitură rapidă, nu trebuie neapărat caramelul pus. Eu l-am pus că l-am avut în frigider. Ce fain se face. La mine pe pagină găsiți caramel făcut, rețeta. Am mai vrut să aduc robotul ăla mare, zic lasă că pentru crema asta fac cu... Atât. Deci e cremă tare. Asta și tot puteți să umpleți. Atâta. Că... Așa, mai luăm o paletă să amestecăm bine, să vedem cum e. Uitați ce fain e. Wow, e o bunătate de cremă. Aici pot să fac câte vreau. Haideți să începem să umplem. Așa, punem crema. Deci avem câte foi? 3-4. Deci crema ar trebui să o împărțim în 3. Vedem, că dacă e prea multă, eu mai am un pachet. Hai să-mi iau. Și pot să pun mai înalt. Numai, și vreau cremă să nu fie numai... Uite că mi-a rămas din caramel, dar care a fost mai tare, nu s-a mixat. Nu vreau să pun numai, cum îi spune, numai napolitane și să nu fie cremă. Așa mai bine mai desfac un pachet. Chiar dacă vă rămâne și caramel între, n-are nimica, că el se va muia. Așa. Deci asta e o cremă care am reinterpretat-o eu așa din capul meu. Și cu ce am avut pe aici. Pâinile mele sunt proaspete, dar sunt cam fragile. Așa. Sigur mai aduc eu un pachet și pachetul ăla lant și mai pun o foaie, 2 cutii mai înalt, mai bine, mai fain arată la tăiat. Și astea chiar vă stă la rece, că nu are nimica de să se strice. Bine, na, acum nu ținem la temperatura camerei, ținem la rece. Așa. Asta e foaie bună. Trebuie să o las să nu... Am zis cât de groasă vreți să puneți crema, puneți. Nu trebuie să puneți... Mie
Îmi plac și foile de napolitane să fie, dar și să aibă cremă, de să nu să... Și le presăm, după aia și le dăm la rece. Și asta e o prăjitură și spornică. Nu folosim ouă. Un pachet de unt. Care lucrați cu rama, puteți să puneți și rama în loc de unt. Na, untul e mai fain, mai bun, mai sănătos, mai... Așa, haideți că mă duc să-mi aduc pachetul ăla și mai pun și de acolo foi. Na, haideți să vedeți că am adus. Asta o pun toată aici. Că nu... Deci mai o foaie folosesc. Așa. Deci cam 5 foi. Înainte, așa erau pachetele, cu 5 foi. Nu ca acum cu 4. Am zis, dacă nu vă place nuca, puneți nucă de cocos. Puteți să puneți și nucă de cocos în crema asta. Puteți să puneți cacao, iar la fel. Sau puteți să puneți Nutella. În loc de caramelul ăla ce l-am avut eu, puteți să puneți Nutella. Ok. Și acum punem o foaie. Dar asta o să o punem invers. Punem așa. Așa. Acum o pun eu pe un fund de lemn. Să șterg pe aici ca să nu murdăresc. Ce bine miroase. Iată, îmi plac foile astea de napolitană. Așa miroase a napolitană, așa. Așa. Și acum punem o greutate. Tot așa un fund de lemn greu. Dar eu tot timpul le bag într-un sac de nylon. Și dacă fac cu caramel și dacă fac, le pun într-un sac de nylon. Sac sau pungă sau folie, puteți să trageți pe ele. Ops. Stați de subțiri sacii ăștia de numai. Am avut eu din aia mai groși, de nu mai am. Mai am din aia groși, că ăia sunt buni. Uite așa. Vedeți? Și acum mai pun un fund de lemn și la rece cu el. Vedem că aveam mult mai greu. Am asta. Am asta mai greu. Și la rece cu el. Și o să vă arăt după ce se întărește crema cum arată. Și
Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final. Deci nu pot să vă spun decât că au ieșit o bunătate. O delicioasă prăjitură, rapidă, foarte bună. Dacă vreți să încercați, vizionați videoclipul și acolo vedeți modul de preparare. Vă mulțumesc din suflet și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!